Băi fraților, ce se întâmplă cu Tottenham? Deci după ce că sunt pe locul 18 în campionat și la 2 puncte de West Ham, ei n-au mai câștigat un meci în Premier League de la finalul lui 2025. Dar și cel mai trist lucru e că sunt pe locul 9 la cele mai scumpe și valoroase loturi din lume. Din lume și ei sunt pe locul 18 în Premier League, ca să vă dați seama. Și nu înțeleg cum o echipă cu atâtea vedete în lot nu poate câștiga un meci în Premier League. Băi frate, n-am mai câștigat un meci de Premier League în 14-15 meciuri. Și nu înțeleg cum, uitați jucători ce au. Și l-au și pe cel mai underrated fundaș din Premier League care nici nu primește cele mai multe șanse, Radu Drăgușin. Și nu poate să bată o echipă ca Sunderland, care valorează doar 381 de milioane de euro. Chit că sezonul ăsta chiar o duce bine Sunderland, locul 10, față de Tottenham e bombă. Dar sincer să vă spun, s-a ales praful de Tottenham. Am înțeles, e greu cu trofeul, nu poate să câștige Premier League, nu poate să câștige un trofeu european, dar anul trecut au făcut istoria, au câștigat Europa. Dar anul ăsta dezastru. Vă dați seama să joace echipele din Championship pe stadionul Tottenham. Și stadionul ăsta a costat 1,3 miliarde de euro. Și sper doar de Radu Drăgușin, îi doresc tot binele și să plece de la Tottenham, pentru că e mutarea cea mai importantă pe care trebuie să o facă. Și a făcut o alegere foarte proastă, că a ales Tottenham în detrimentul lui Bayern München. Chit că proiectul arăta promițător, stadion, transferuri, o grămadă de bani. Dar nu, e ceva rău. Și până la urmă sper să nu se ducă în Championship. Că mai bine te uiți la un Tottenham cu Liverpool decât să te uiți la un Liverpool cu Nottingham Forest. Chit că Tottenham e ultima echipă.